Deci, plecăm de la chirie. Chiria mă costă 3.000 pe lună pentru că îmi place să stau într-un apartament mare și într-un cartier cu niște oameni cu care să fac networking și o comunitate de oameni foarte șmecheri, da? Facilități. Bun. Și facilități și tot. Deci 3.000 de euro chiria, da? Ok. În fiecare zi mănânc la restaurant pentru că nu am timpul să-mi gătesc și îmi place să mănânc la restaurant și după cum vezi m-am mai și îngrășat că mi-au de obicei și starter și fel principal și mănânc la restaurant, ok? Așa că restaurante cu cafere, cu apă, cu așa, tot ce consum, nota de plată pe fiecare zi, cel puțin 100 de euro, da? Pe zi, 30 de zile, încă 3.000, suntem la 6.000, da? Plus ce mai mănâncă și smaran, dacă niciodată femeia nu plătește la restaurant, băi. Normal, nici n-am mai pus, dar banii ăștia că nici n-am pus-o pe smaranda. Mergem mai departe, după aia, la tot ce înseamnă partea de cluburi, da? Așa. Nu ies de mai mult de 2 ori pe lună în club. De 2 ori pe lună ies în club, să zic cheltui între 500 și 1000 de euro pe seară când ies în club. Hai zi un 500 Decent, să fim decenți. Mai pun 1000 de euro, suntem la 7000 deja, Așa. da?